De la Craiova, alege. Merge foarte bine pentru că ai noștri candidați au înțeles că nu e cazul să se aglomereze la intrare, că în sală trebuie să stea distribuiți. Comisia este pregătită și legăturile sunt foarte bune și distribuția se face civilizat, decent și în ritm alert. De aceea nu sunt probleme. Îi rugăm pe candidați, pe cei reușiți care vin la repartiție, să fie foarte atenți la indicațiile noastre. Avem un circuit, intrare pe o parte, ieșirea pe alta. Și dacă ei înțeleg că nu vor rata niciun moment ceea ce facem, facem pentru ei. Au afișat pe ecran ce posturi sunt în toată țara, văd locul la care s-a ajuns. Este timp suficient să ne putem desfășura activitatea decent, civilizat și regulamentar. Îi încurajez să nu vină să se înghesuie neapărat cu jumătate de zi înainte, dacă vin cu o oră înainte de numărul lor, este absolut suficient. Pe platforma Ministerului Sănătății, la rezidențiat.ms.ro, distribuția locurilor se actualizează treptat, din minut în minut, și ei nu trebuie să fie neapărat în sală, văd pe telefoanele celulare, tablete, laptopuri și de afară, și atunci pot să-și programeze venirea cu jumătate de oră înainte, o oră, două maxim, dar nu are rost să se înghesuie.